Să muncim mult, ori să muncim cu cap. Să economisim, ori să risipim. Să ne implicăm, ori să așteptăm. Noi alegem, împreună, la emisiunea Alternative, în fiecare săptămână la televiziunea ta. Alternative, idei bune pentru o viață prosperă. Doamnelor, domnilor, bună seara! Astăzi dăm start unui nou ciclu de emisiuni cu genericul Alternative pe care postul de televiziune Euronova Ungheni îl va difuza săptămânal. Împreună cu televiziuni din 10 raioanele țării și împreună cu dumneavoastră, dragii noștri telespectatori, vom încerca să găsim răspuns la întrebările ce să facem, cum să facem ca să trăim mai bine, să trăim ca în Europa. Iar pentru ca să trăim ca europenii, trebuie să parcurgem aceeași cale. Haideți să o parcurgem împreună cu emisiunea Alternative. Pentru emisiunea de astăzi ne-am propus să discutăm despre o reformă pe care țara noastră s-a obligat să o îndeplinească odată cu semnarea acordului de asociere cu Uniunea Europeană, fapt ce a avut loc pe data de 27 iunie 2014 la Bruxelles. Astăzi vom vorbi despre reforma administrației publice locale și anume reforma administrativ-teritorială. Înainte de a vă prezenta invitații emisiunii, vreau să vă aduc la cunoștință că emisiunea este realizată în format duplex, ceea ce înseamnă că în legătură directă cu studioul Euronova Ungheni vor intra și invitații ai studioului Canal Regional din Chișinău. Deci, eu propun să dezbatem această reformă administrativ-teritorială. Pentru aceasta avem invitații aici în studioul din Ungheni pe Alexandru Ambros, primarul orașului Ungheni, și pe Mihai Burlacu, primarul comunei Zagarancea. Totodată, în studioul din Chișinău avem invitați pe Iulian Rusu, expert asociat în cadrul Institutului pentru Politici și Reforme Europene, și Viorel Furdui, director executiv al Congresului Autorităților Locale din Moldova. Domnilor, cât și cei de aici din Ungheni, cât și cei de la Chișinău, eu vă spun bună seara și bine ați venit. Înainte de a trece la o rundă de întrebări, eu totuși propun să vizionăm un reportaj realizat de colegii noștri de la postul de televiziune Media TV din Cimișlia, după care revenim în studio. Despre reforma teritorială administrativă a Republicii Moldova se vorbește tot mai des. În ajunul alegerilor locale din iunie 2015 chiar se vorbea că schimbarea va avea loc până la alegeri, dar până la urmă nu s-a proces la reforme. Argumentul de bază, reforma trebuie desfășurată pe etape, fără grabă și consultată cu poporul. I-aș întreba pe guvernanții noștri, dumneavoastră mă vă întâlniți. Cui trebuie azi primar la 40 la 50 de oameni? Primarul are salariu 100.000, secretarul 90, inginerul funciar are vreo 60, pentru mașini câte 80. Veniți în Cimișlea așa să vedeți, ei tăți practic se ocupă cu business-ul. Primarul, da, timp de ani de zile, ei sunt ca niște motani grași care mănâncă unt și smântână. Păi iată așa, iau 5.600 în fiecare lună, în afară de ce să mă iau 2 ori. Eu vorbesc de demnitate, nu vorbesc așa în traiuri. Ia că trebuie să întrebați pe guvernanții ce ei vreau să facă reformă ce administrativă. Dar ei nu ar să o vrei să o fac. Primarul lor le pregătește câmp pentru alegeri. Republica Moldova, prin organizarea teritorială existentă, este un stat extrem de fragmentat. 32 de raioane cu circa 900 de primării, dar cu un grad înalt de centralizare, fapt care afectează dezvoltarea socială și economică a unităților administrativ-teritoriale. Sunt primării și cu 700-800 de locuitori, deși legea prevede numai puțin de 1500 de locuitori. Noi suntem amul 2 sate la o primărie și nu se strește nimic. Adică se poate unit? Pe jos. Eu pot să mă duc și să vin. În всяком случае, eu dovedesc acasă. Că n-au elevi, n-au grădiniți, n-au, eu știu soarta lor. Dispariți. Să unească cu cel care mai mărișoare. Așa, dar pe altfel cum? Poți întreții primăria, o întreții, n-ai cu și faci atunci, te unești cu ceilalți, formezi o comună și faci o primărie la autofinanțare. Pas cu pas, reforma administrativă deja se produce, concentrarea școlilor pe circumscripții, descentralizarea finanțelor publice. Primarii nu sunt mulțumiți cum decurge prima etapă a procesului de descentralizare. Până la urmă, reforma administrației publice scârție. Din păcate, astăzi putem să confirmăm că acest proces de descentralizare și consolidare a autonomiei locale
este stopată. Deci etapa a doua, ce ține de consolidarea bazei fiscale, nu merge. Acum ține ca noi, Congresul Autorităților Publice Locale din Moldova, să cerem Guvernului și Parlamentului ca să fie o continuitate și sigur ca să mergem pe etape conform planului de acțiuni. Întrebați despre posibilele variante de denumiri ale noilor structuri teritoriale, cetățenii au enunțat mai multe variante. Nu, mai bine să lasă raioane, cum să nu mai iar schimbi, iar cheltuielile și mai mulți. Da, județuri înapoi. E ca stil european. Și raioane. Raioane nu de schimbat înapoi județuri. Dacă înțelegem corect noțiunea de județ, atunci noțiunea de județ e o noțiune economică și regională. Și se autofinanțează acest tip de administrație publică. De asta suntem pentru județ. Amintim că în ultimii 20 de ani Republica Moldova a trecut prin 3 reforme administrativ-teritoriale. În 1994 cu 38 de raioane, inclusiv 5 în regiunea transnistreană și 3 în autonomia găgăuză. Ulterior, în 1998, raioanele din partea dreaptă a Nistrului au fost comasate în 9 județe, la care s-a adăugat în 1999 al 10-lea. În 2001, reforma administrativă cu județele a fost sistată și după alegerile locale din 2003 și până în prezent, Republica Moldova iarăși este împărțită în 32 de raioane cu 898 de primării. Iată, ați văzut reportajul realizat de colegii de la postul de televiziune Media TV din Cimișlia. Eu totuși cred că este un reportaj valabil pentru toate localitățile țării și aș propune să ne transferăm la Ungheni și să vedem cât de necesară este această reformă administrativ-teritorială aici la nivel local, cât de mult este dorită ea de cetățeni și în special de administrația publică locală. Este necesar pentru că pentru a activa mai pe viitor, să fie o activitate și să fie rezultat, o să fie atunci când, vreau să zic că aceste primării poate să supraviețuiască prin toată activitatea care este în teritoriu. Nu este posibilitate că la noi câteodată se primește foarte paradox. Sunt primării mici, dau primare legături bune și să iau bani de la alte primării și să împărțirea, adică vorbim așa, același soldul disponibil la nivel de raion, la nivel de republică, toți trebuie să primească ceea ce îi se cuvine, dar nu să împărțească aceste fonduri prin diferite criterii și nu realitate. În privința municipiului, da, este o idee foarte bună. Eu mă bucur faptul că și-i doresc succesul domnul Ambros să-i aprobe statut de municipiu a orașului Ungheni, dar sunt multe întrebări care nu putem să le răspundem. Ce este bine, ce este pozitiv, ce este negativ. Când orice schimbare și orice reforme care sunt și la prima vedere este pozitiv, la altă parte este negativ. Astăzi eu, practic, susțin ideea de a acorda statut de municipiu orașul Ungheni, dar cu viitorul a Zăgărancii, dar nu de viitor repede. Să vedem ce este pozitiv, ce este negativ. Vrem, în primul rând, să ne încadrăm singuri, pentru că orașul Ungheni are foarte mult de lucru și vreau să spunem că noi, Primăria Zăgărancii, avem posibilitatea să demonstrăm că putem să lucrăm, să supraviețuim, să fim și financiar și material în toate activitățile care să vedem. Practic, am discutat cu oamenii. Facem o întrebare în adresa municipiului, vreau să zic. Am făcut o analiză. Impozite pe pământ, numai pe pământ vorbim. Dacă mergem la impozitul care este în orașul Ungheni, în comuna Zăgărancea, oamenii o să fie nevoiți să plătească lunar, anual, peste 450.000 de lei. Impozit. Se pune întrebarea unde se duc banii aceștia, cum se valorifică. Și a doilea, noi astăzi avem implementat în satul Semeni și Zăgărancea apeducte de dare în exploatare oamenii să aibă cheltuieli suplimentare, implementare cu gazificare, cu canalizare. Și vreau să spun un lucru, poate multe lucruri nu le înțeleg destul,
dar făcând o analiză, practic se majorează impozite și la imobil, și la vreau să zic, loturile de pământ. De atâta, practic, astăzi, eu, personal, prima idee pe viitor. Domnule Ambros, pentru ca să nu plecăm departe de această temă a municipiului pentru nou statut pentru ungheni, totuși, de mulți ani așteptăm noi ungheneni acest statut pentru ungheni de municipiu. Țin minte, prin 2010 și un fost prim-ministru a promis acest statut cât de curând posibil. Iată, vedem, suntem deja cu și în 2016 și am rămas la același nivel de raion. De ce se întâmplă acest lucru de tardiv până la urmă? Este implicat și un factor politic până la urmă? Da, eu am să vă răspund la întrebare. Mai întâi vreau să am o reacție la ceea ce a zis domnul primar. Da, vă rog. Deci, eu cred că lucrurile nu trebuie să privite doar din punct de vedere că, uite, în cazul în care vom avea un alt statut, deci și câteva localități limitrofe, zicem, ar intra într-o administrație locală mai mare, se va schimba taxa, deci, pentru teren, se va schimba taxa pe imobil, așa, trebuie să vedem ce avem de câștigat cu toții până la urmă. Eu vreau să dau un exemplu foarte simplu, deci municipiul Chișinău. Întrebați acele primării care sunt părți componente în municipiul Chișinău, care din ele vrea să plece și să fie independente, așa. Deci să nu fie parte componentă a municipiului Chișinău. Și o să vedeți că nu știu dacă o să găsim o localitate de această mică care ar vrea să fie acum aparte. Sunt niște practici care sunt deja studiate, așa. Deci noi pur și simplu pe viitor nu avem alte ieșiri. Operatorii care operează cu servicii publice, așa, în teritorii. Deja se vorbește despre regionalizarea acestor operatori. Vrem ori nu vrem, dar un operator cum este cel care prestează, de exemplu, apă-canalizare, aici la Ungheni, deci el va trece frontierele, așa, și se va extinde, pentru că nu poți să organizezi un operator de apă-canalizare, de exemplu, într-o primărie limitrofă aparte. Nu poți să organizezi un sistem de colectare, salubrizare, zicem, foarte bine pus la punct, transport public, etc. Sunt foarte multe exemple de felul ăsta. Eu sunt sigur că în cazul unei reforme administrative, așa, deci vor avea de câștigat absolut toți. Nu trebuie să ne temem de faptul că, uite, va dispărea o primărie. Ea nu va dispărea, oameni buni, ea va apărea în altă parte, așa, doar că va fi iarăși o structură mai mare, deplasată poate într-o anumită zonă. Ca răspuns la întrebarea dumneavoastră, deci din ce cauză până acum nu s-a întâmplat ceea ce ne revenim noi de așa mult timp, răspunsul meu este unul foarte simplu. N-a fost suficientă voință politică la nivel de legislativ. Statutul de municipiu pentru orașul Ungheni, deci noi deja cerem acest statut practic de vreo 6-7 ani, începând de anii 2008-2009, e vorba de orașul Ungheni, orașul Soroca, Orhei și Cahul. În legislativul trecut, deci s-a votat în prima lectură pentru aceste 4 orașe ca să primească statut de municipiu. Nu s-a votat într-a doua lectură pentru că unii deputați au cerut ca încă câtorva orașe să le se atribuie la fel statut de municipiu. Deci factorul politic s-a implicat. Și mie îmi pare că este o viziune, deci, foarte mioapă, pentru că nu putem, deci acei deputați care cer ca, de exemplu, o localitate să fie municipiu numai din cauza că primarul actual acolo este din partidul respectiv, mi se pare absolut incorrectă. De ce? Pentru că la următoarele alegeri nu se știe cine va fi primar în localitatea respectivă. Și invers, dacă într-o localitate care merită să fie municipiu nu este primarul, deci descendent sau reprezentant al partidului tău, păi faceți tot posibil ca la următoarele alegeri să fie până la urmă. Lucrurile astea se schimbă. Eu cred că nu a fost voință politică suficientă pentru și aș zice chiar maturitate a înțelegerii acestei probleme pentru să facem această reformă. Eu zic că acum să includem și invitații, o să puteți veniți cu replică, dar ca să includem și invitații noștri din la Chișinău, vreau să întreb pe ei cum văd ei această reformă, ce beneficii vor aduce localităților, comunității și în cele din urmă cetățenilor
județeanului. Domnule Furdui, care ar fi opinia dumneavoastră? Salutări tuturor celor din studioul de la Ungheni, domnul primar în special. Eu știți cu ce aș vrea să încep? În primul rând să vă felicit cu acel fapt că am început această discuție. Că am început această discuție destul de sensibilă și în privința căreia încă până acum practic nu există un consens, nici la nivel de populație am văzut păreri diferite și nici mai ales la nivelul clasei politice din Republica Moldova. Acum aș vrea să atrag atenție la un moment. Pe bună dreptate, unele discuții se duc de mai de mult timp, se consideră că localitățile mici n-au capacitate, ar trebui să le amalgamăm, să le unim, dar întrebarea mea prima, de la care noi toți aici în Republica Moldova trebuie să pornim, este: dar ce înseamnă o reformă administrativ-teritorială? Cred că este o chestiune mult mai profundă decât o simplă, eu știu, unire a două sau mai multe unități administrativ-teritoriale sau lichidarea primăriilor. Este o problemă mult mai complexă în opinia noastră și vizează aspecte și sociale, și economice, și culturale, și istorice, dacă vreți. Și cele care s-au menționat în studioul referitor la capacitate, eficacitate și așa mai departe. Deci, noi trebuie să răspundem la această întrebare și cu regret eu trebuie să atrag atenție că răspunsuri până când nu este. Și de ce iarăși salut această începere a acestei discuții. În afară de aceasta, de la ce trebuie să pornim, cred că când începem discuțiile acestea? Referitor la modele de reformă administrativ-teritorială și în genere de organizare administrativ-teritorială, în Uniunea Europeană există o tare mare pluralitate. Deci noi avem cazul unor țări precum Polonia cu municipalități mari, în același Germania și așa mai departe, dar în același timp avem Slovacia, Ungaria, Cehia și așa mai departe, care și-au păstrat într-o anumită măsură un sistem destul de fragmentat al administrației publice și respectiv am zice că cam se descurcă și unii și alții destul de bine, se dezvoltă și unii și alții. Și principalul lucru referitor la modele, din câte noi cunoaștem, practic toți colegii noștri, partenerii noștri, inclusiv și din Polonia, și din Letonia, și din alte țări, ne spun nou întotdeauna: stimați colegi, prieteni, încercați să vă creați un propriu model. Nu copiați modelele noastre, pentru că toate aceste modele au fost implementate într-un anumit context, au și avantaje, au și dezavantaje. Și ultimul lucru care eu cred că pentru început l-aș puncta, din păcate trebuie să constatăm faptul că două lucruri nu s-au făcut până în prezent în Republica Moldova. În primul rând, nu a fost făcută o evaluare profundă a reformei din 1998, pentru că pentru o parte considerabilă de primari sau cei care au activat în administrația publică locală, această reformă a fost destul de pozitivă. În același timp, vreau să vă spun că până în prezent, iată, nu a fost elaborat un model care să fie propus spre discuții. Și există anumite modele teoretice, dar ele practic nu sunt evaluate sub aspectul impactului. De aceea este extrem de important de a ține cont și de această analiză, de a face această analiză a trecutului, pentru că știți care e riscul foarte mare în cazul unor reforme grăbite. Și Republica Moldova anume este un exemplu elocvent în acest sens. Riscul este ca întreg proces de descentralizare spre care revenim noi cu toții să fie blocat iarăși pe mulți ani. Noi știm care sunt efectele reformei din 98 în rezultatul unor greșeli, hai să-i spunem așa. Din păcate, aceste greșeli au fost speculate și după aceasta noi practic, iată, până în prezent, mai mult de 15 ani, tot batem pasul pe loc în domeniul descentralizării administrative. De ce? Eu cred că este un subiect foarte complex. El nu se reduce la o simplă amalgamare sau unificare a unor unități administrativ-teritoriale și toate aceste aspecte trebuie să fie luate în considerație și discutate.
Domnule Rusu, actualul cadru legislativ al Republicii Moldova presupune careva condiții propice, optime pentru a realiza această reformă administrativ-teritorială? Dacă da, de ce nu s-a valorificat până acum? Iar dacă nu, ce mai avem de făcut? Bună seara! Și vreau să vă mulțumesc întâi de toate pentru invitație. Vreau să mă refer la început care este esența acestei reforme administrativ-teritoriale. Deci, de fapt, asta este un instrument. Cu toții revenim, sper, cu sinceritate, la bunăstarea cetățenilor noștri. Iar reforma administrativ-teritorială este doar un instrument pentru a atinge acest scop. Deci, la momentul actual, a fost deja menționat în reportajul anterior, avem o lege din 2001 privind organizarea administrativ-teritorială, avem o lege din 2006 care se referă la administrația publică locală și sunt două acte legate de descentralizare. Legea privind descentralizarea administrativă și avem o strategie națională în domeniul descentralizării. Deci, ultima ar putea fi interpretată în sensul unei reforme administrativ-teritoriale, deși nu putem găsi nemijlocit acest termen în această strategie. Pe de altă parte, strategia se referă la principii generale, cum ar fi bunăstare, accesibilitatea serviciilor, dezvoltarea infrastructurii. Deci, cred că reforma administrativ-teritorială trebuie să se bazeze întâi de toate pe aceste criterii. Atunci când discutăm despre bunăstarea cetățenilor, despre o țară cu cetățeni fericiți, care nu doresc să plece, care preferă să rămână acasă, asta înseamnă că autoritatea locală trebuie să dispună de capacități, dar și de dorință, să presteze aceste servicii populației. Deci, legea privind administrația publică locală menționează de o serie de servicii. Sunt servicii generale precum accesul la apă potabilă sau iluminatul străzilor publice sau administrarea drumurilor locale. Deci, odată ce avem un număr de consumatori a acestor servicii, iar ele sunt foarte diverse, este important să ajungem la o cifră optimă pentru ca aceste servicii să fie prestate sustenabil, cu alte cuvinte, cetățenii să-și poată permite să fie accesibil și sustenabil. Deci, să nu avem investiții în drumuri care ulterior nu vor putea fi întreținute, spre exemplu. Deci, în acest punct de vedere, reforma administrativ-teritorială ar trebui să se concentreze pe o serie de criterii, cum ar fi populația, teritoriul, care sunt resursele locale și cât de bine am putea canaliza resursul uman, care cred că este cel mai important, pentru o mai bună administrare a treburilor locale. Evident, după ce acest exercițiu complex, după cum domnul Furdoi a menționat, va fi finalizat, putem discuta despre o eventuală hartă nouă administrativ-teritorială a Republicii Moldova. Sunt multe criterii de luat în considerație, am să le menționez pe cele mai importante, pe care le consider cele mai importante. Întâi de toate este vorba despre numărul optim de cetățeni care sunt dispuși să plătească pentru serviciile locale. Într-al doilea rând este vorba despre accesul la resurse financiare, inclusiv credite și donații. Creditarea este limitată de legislația națională. Și fondurile structurale la care Republica Moldova ar putea să fie eligibilă pe viitor, inclusiv fondurile din partea Uniunii Europene. În baza acestor criterii, cred că putem ajunge la câteva scenarii optime de reformă administrativ-teritorială. Vreau aici să menționez că au fost elaborate câteva astfel de scenarii. Există cel puțin două studii la care sunt la curent, care propun, printre altele, și amalgamarea unităților administrativ-teritoriale în proporție de la 900 la fie 111, o amalgamare de eficiență sporită, sau 257, o amalgamare de eficiență medie. Deci, studiile au fost făcute cu ceva timp în urmă, trebuie să recunosc, iar pentru o luare a deciziilor adecvată,
Cred că aceste cifre trebuie să revizuite. Domnule Furdui, dacă ați putea foarte succint să ne răspundeți, o reformă administrativ-teritorială ar presupune o mai mare autonomie administrativă, fie financiară, și ce experiențe în acest sens din practica țărilor europene pe care le cunoașteți am putea să le preluăm și să le transpunem aici în Republica Moldova? Sigur, noi cunoaștem despre aceste studii care, bine, sunt necesare, eu știu, ca o analiză comparativă a ceea ce se întâmplă în alte țări, dar, iarăși, cu siguranță ceea ce se știe în același timp că noi avem nevoie în prezent în Republica Moldova, în afară de niște modele teoretice, în mare parte, și de niște evaluări cu impactul care poate să aducă aceste modele. Până în prezent, sincer să vă spun, aceste modele cu 100 și ceva de primării și cu 200 și ceva, ele pur și simplu haideți, încă stârnesc un mare scepticism, deoarece problema e puțin alta aici la noi. Noi de mulți ani deja vorbim despre mai mult modele teoretice, undeva preluate din alte părți, dar noi nu rezolvăm o problemă în fond. Iată, domn primar de Ungheni a menționat un lucru foarte, sau în studioul inginer s-a menționat un lucru, mi se pare că foarte important și semnificativ, care vorbește despre faptul de unde trebuie să pornim noi și cum noi trebuie să pornim aici în Republica Moldova. Dumnealui a menționat despre acordarea statutului de municipiului Ungheni, să-i spunem așa. Eu sunt sigur că, sau sper foarte mult că Ungheni va primi acest statut. Asta e calea. Noi de mult deja trebuie să trecem la niște acțiuni foarte concrete și să încercăm să modelăm viitoarea structură administrativ-teritorială, nu de sus în jos, dar de jos în sus. Și o explic ce înseamnă aceasta. Noi, s-a menționat aici, am adoptat strategia descentralizării. Noi am adoptat la această strategie un plan de acțiuni. Știți care sunt efectele? Iată, doamna președintă a Calmului, doamna Tatiana Badan, a menționat în reportajul care a fost prezentat, că practic tot procesul acesta este blocat. Nu s-a realizat nimic. Donatorii Republicii Moldova au investit milioane de euro în strategie, în planul de acțiuni, în dorința de a implementa și a vedea niște rezultate concrete. Nimic din aceasta nu s-a realizat. Cu siguranță, în opinia noastră, dacă ar fi fost realizat măcar, nu știu, a 20-a parte din această strategie și plan de acțiuni, eu cu siguranță sunt sigur că noi am putea acum vorbi despre, într-adevăr, niște modele, poate necesitate sau lipsa acestei necesități de a avea o reformă administrativ-teritorială. Pentru că noi deja, nu știu, cumva mi se pare că punem căruța înaintea cailor în acest sens. Noi încă nici nu am hotărât, avem nevoie sau nu avem despre această reformă administrativ-teritorială. Pentru că sunt, repet, foarte diferite situații. Noi avem comunități mici cu 1000 de oameni care se descurcă destul de bine, au agenți economici, au o înțelegere bună și așa mai departe. Și aici ce aș vrea să propun, când spunem că de jos în sus, această strategie, plan de acțiuni, prevedea orașele, conceptul orașelor ca poluri de creștere, ceea ce se încadrează în acordarea statutului anumitor orașe, inclusiv municipiului Ungheni, dezvoltarea cooperării intermunicipale, crearea mecanismelor pentru amalgamare sau unificarea voluntară. 2-3 sate au făcut un referendum, s-au înțeles și s-au unit cu stimulente corespunzătoare. Dezvoltarea unor forme de delegare a unor servicii, competențe de la o localitate mai mică către o localitate mai mare sau orașelor. Și așa mai departe. Dar principalul element din acest model sau această structură care lipsește, faptul că urma să se facă o descentralizare financiară, să se hotărască niște probleme legate de finanțele publice locale, să fie crescută capacitatea, respectiv administrativă a unităților administrativ-teritoriale, a primăriilor noastre și după aceasta, după ce am realizat ceva în domeniul acesta, noi putem să începem discuta, face analiză, să vedem cine se descurcă, cine nu se descurcă, din ce cauze nu se descurcă. Dar așa se primește o situație interesantă. Noi, de fapt,
nu am realizat nimic. Noi despre situația aceasta și lipsa capacității autorităților, anumitor autorități locale, cunoaștem de 10 de ani deja. Și iată, pe acest fundal, noi iarăși începem discuțiile asupra unei probleme extrem de complexe, repet, extrem de complexe și până în prezent încă neelucidate și neclarificate și la nivel de consens, și la nivel de viziune, și la nivel de concept. De aceea este nevoie, mi se pare că, iată, în calea aceasta noastră de a crea un model propriu, de a porni puțin din altă parte decât ceea ce s-a făcut până prezent în Republica Moldova, de a începe de a realiza lucruri foarte concrete, prevăzute în toate aceste documente, precum și planul de acțiuni de la strategia descentralizării și după aceasta, dând posibilitatea aceasta autorităților publice locale să se dezvolte, cel puțin în limitele acestea prevăzute de strategie și plan de acțiuni. Și după aceasta să începem o discuție foarte serioasă. Ce schimbări în bine ar putea aduce o reformă administrativ-teritorială sau mai exact ce așteptări sunt în localitățile noastre? Încercăm să aflăm din următorul reportaj, un reportaj realizat de colegii noștri de la postul de televiziune Impuls TV Șoldănești. Au închis porțile satului, așa spun locuitorii satului Mihuleni despre închiderea școlii din localitate. Numărul mic al copiilor pune sub semnul întrebării și grădinița de aici. Oamenii speră că implementarea reformei administrativ-teritoriale le va salva satul și astfel vor fi reabilitate instituțiile publice. Acum 15 ani la Mihuleni își făceau studiile aproximativ 120 de elevi. Altă sută de copii aveau vârsta preșcolară. Oamenii erau bucuroși că, deși satul e mic, ei au de toate pentru o viață decentă. Actualmente, situația s-a schimbat, pe motiv că în cele 4 clase primare erau înscriși doar 8 elevi. De la începutul anului de învățământ, școala a fost reorganizată în grădiniță. Toți copiii de vârstă școlară și preșcolară din sat ar putea încape într-o singură grupă. Localnicii sunt de părere că situația ar putea fi salvată. Acest lucru s-ar întâmpla dacă s-ar implementa reforma administrativ-teritorială. În opinia lor, o primărie la mai multe sate ar fi o soluție ideală pentru că ar fi una puternică. Reforma teritorial-administrativă am lucrat în anii 99, 2000, 2001, 2002. Vreau să că și poate era greu pentru funcționarii care erau angajați în primării, dar în orice caz era mai bine, că erau mai puțini funcționari, mai puțini cheltuieli făcea statul pentru salarizarea personalului. Și aibă de anumite, totuși primarul cu secretara și cu bohatăra la Glijeni, astăzi, mâine s-o dus la Șepca, poi mâine și din Mihuleni, asta și mai bine. Mie îmi pare că ar fi mai bine să fie o primărie la mai multe localități. Eu așa, părerea mea, de exemplu. O parte din mihuleneni privesc cu scepticism la implementarea reformei administrativ-teritoriale. Ei pledează pentru reducerea funcționarilor de stat, dar cu condiția să li se păstreze primăria din sat. Ca să trebuie să ai primăria lui. Pentru ce ne trebuie o primărie la fiecare sat? Să fac porească lumea. Același sat. Și crezi că dacă o să fie o primărie la mai multe sate, nu o să mai fie ordine, nu o să fie disciplină? Foarte bine ar fi dacă fiecare sat să aibă primarul lui, de atâta că altfel nu se poate. Nu o să vină primarul din satul vecin sau persoana din satul vecin să ne rezolve problemele noastre. Cât de mici sunt, că satul e mic și nu avem încotro ce face. Mușă să faci un document, e dus la Șoldănești, e rezolvat întrebări, dar așa trebuie să alegi. O, 2 zile trebuie să îmbri până la Glijeni, până aici, la Glijeni, la Șepca. Vasile Parascovei, primar al satului Mihuleni, salută implementarea reformei. Dânsul susține că satul Mihuleni ar avea de câștigat. Primăriile, fiecare sat primărie, asta e o mare greșeală care duc că bugetul nu de aici cât pierde. Deci primăriile trebuie să fie un minimum, măcar la acei nivel care au fost până la reforme, adică primăriile cum erau la noi 3 sate de pildă și tot încă putem să hotăm cu mici. Actualmente în satul Mihuleni locuiesc vreo 500 de persoane. 2/3 din aceștia au atins vârsta pensionară. Natalitatea este în declin, în timp ce numărul celor decedați e în creștere.
Așadar, după ce am urmărit un reportaj realizat de colegii noștri de la postul de televiziune Impuls TV Șoldănești, eu zic să privim și un interviu realizat cu Sergiu Clatco, fost prefect al județului Ungheni în perioada anilor 1999-2001, actual este director la Camera de Comerț și Industrie, filiala Ungheni, să vedem ce ne spune despre reformele începute atunci. Eu am fost unul din primii prefecți în Republică, am participat în mod activ la implementarea în viață acestor reforme, mai mult decât atât, chiar în 1998 chiar am în frunte cu viceprim-ministrul de pe atunci, domnul Bulgari, am plecat în Suedia pentru a studia structura teritorială administrativă în acea țară europeană prosperă, bogată. Vreau să spun că după un an de zile încasările în buget au crescut cu 30%, iar al doilea an cu 36% față de anul precedent. Adică încasările au început să crească, primăriile au început să vadă beneficiile acestor reforme, au început să gestioneze optimal resursele financiare. În țările avansat bogate, tot în permanență se efectuează reforme teritoriale administrative în scopul optimizării cheltuielilor. Pentru că cele mai mari cheltuieli se fac la capitolul cheltuieli bugetare. Așadar, am revenit în studioul Euronova Ungheni. Iată, dacă în prima parte a emisiunii, domnilor, am avut mai mult o rundă de întrebări-răspunsuri, eu vă propun să avem discuții liberi. Dacă doriți să interveniți cu anumite replici sau întrebări unul către altul, vă rog să o faceți. Deci, pornind de la cele două subiecte pe care le-am vizionat recent, să spunem punctual, ce totuși trebuie să schimbe această reformă, domnul Ambros? Deci, reforma până la urmă, deci nu trebuie să fie reformă ca scop. Deci scopul, cum s-a menționat, este complet, deci unul mai vast. Scopul este de a optimiza și a face ca țara noastră să ia un parcurs de dezvoltare. Iar această reformă administrativ-teritorială este un mic paragraf, un mic compartiment, zicem, a acestei sarcini foarte, foarte mari. Eu vreau să zic că noi, chiar dacă o să ne pregătim foarte bine 4 ani de zile și o să creăm o strategie și un plan de acțiuni foarte clar, cum acționăm pentru a face această reformă peste 4 ani de zile înainte de următoarele alegeri locale, doar numai cu convingeri, doar numai cu informări, nu cred că o să reușim. Deci trebuie discutat cu oamenii, trebuie discutat cât mai mult. Sunt niște lucruri care trebuie pur și simplu explicate. Deci eu vreau să vă explic cum s-a făcut reforma, de exemplu, în Letonia. Deci foarte multe localități mici, așa, deci au mers grupuri de inițiativă acolo care au întrebat foarte clar pe oameni: ce vă doriți? Să aveți primărie în localitatea dumneavoastră, sau să aveți drumuri bune, sau să aveți iluminat, sau să aveți apă și canalizare, să aveți servicii, deci o grădiniță, o școală bună? Și oamenii au zis că vrem ceea ce a spus în partea a doua, așa. Dar pentru asta, normal că trebuie să existe un buget. Deci oamenii trebuie motivați. Doar numai cu convingeri nu merge treaba. Omul trebuie să vadă ce are de câștigat pe seama reformei. Și domnul primar Burlacu a zis foarte clar. Deci în momentul în care sunt careva probleme, de exemplu, că sunt niște diferențe, deci, dintre plățile, deci impozitului funciar, de exemplu, într-un caz și în altul, în momentul în care se vor amalgama careva, deci localități, trebuie să spunem foarte clar ce facem în cazul ăsta, să facem calculul cât costă acest lucru. Eu cred că numai în cazul în care se va face cu motivație, deci lucrul ăsta, oamenii vor înțelege. Oamenii vor înțelege și nu vor spune că, uite, vrem cu orice preț, chiar dacă suntem 300-400 de oameni în satul nostru, vrem să avem primăria noastră. Deci oamenii respectivi n-au fost mult prea bine informați. Așa. Deci aici, desigur că este, deci,
mă rog, o restanță a celor care ar trebui să le explice despre lucrul ăsta. Domnule Burlacu, dacă se poate succint, pentru că reprezentați o zonă rurală, cum credeți că va reacționa populația în urma schimbărilor care urmează să aibă loc după această reformă? Eu foarte bucuros am fost când din Lituania ne-au propus să avem modelul nostru de restructurări și reforme care sunt necesare. Dacă mai sus menționată, domnul Ambros spunea de municipiuri și de primăriile care sunt în municipiul Chișinău, am discutat înainte cu primarii, nu putem primăria Zăgărancea să o punem egal cu primăria din Durlești sau alte primării care au agenții economici, au industrie în teritoriu, au multe lucruri și vreau să spun că nu toți sunt mulțumiți 100%. Noi trebuie să vedem ce este pozitiv, ce este negativ. Reformele care sunt și sunt necesare de reforme teritoriale și ele sunt necesare, mai accentez odată, dar nu trebuie să sufere populația. Ce am în vedere? Poate să fie așa întâmplare când în componența unei primării care are 4.000 de locuitori vine două primării care au câte 800 sau 900. Nu neg faptul acela că o să fie situația cu acei două primării care să fie alipite la acei primării care are 5.000 locuitori, o să sufere. Pentru că întotdeauna o să stăruie același primar, o să stăruie să atragă atenția acolo unde sunt mai multe voturi. Și poate să străduiască cei populații. Posibil și așa. Eu nu neg faptul, nu dau garanții de 100% care este. Dar în relație care am primăriile care sunt 3 sate sau mai multe sate, să știți că întotdeauna lucrurile astea, unii primari vrei, nu vrei să atragi atenția, poate nu bine, mai mult în direcția aceasta. Vreau ca aceste reforme să nu sufere și sunt necesare pentru bunăstarea și optimizarea cheltuielii care sunt și vreau să zic că aceste cheltuieli bugetare care trebuiește. Câteodată ne punem întrebarea, vreau să zic că comasarea unor primării care vând un buget de 1.000.000 de lei sau 500-700, nu știu care fiecare primărie mici, nu o să facem multe lucruri, dar se poate de făcut. Dar vreau ca aceste bani să meargă pe destinație în teritoriu, acolo unde se reforme și unde se alipite. Dar nu să le pui cuiva la acele primării unde se alipite. E că asta este. Nu uităm că suntem în Republica Moldova și mentalitatea noastră, viziunea aceasta lasă de dorit, pentru că nu este aceea ce este și cer poporul câteodată. Eu zic să revenim în studioul din Chișinău și vreau să-l întreb pe domnul Furdui, pe care îl rog să spună cât mai succint, pentru că avem foarte puțin timp la dispoziție, ce probleme ar putea rezolva această reformă și ce trebuie de făcut ca reforma să aibă loc. Bine, eu iarăși vreau să menționez, sigur, succint despre această reformă, cum am mai spus, foarte complexă, este greu de vorbit, dar, sigur, o reformă bună, bine pregătită, ea întotdeauna este binevenită și ea poate să aducă rezultate foarte bune, inclusiv pentru cetățeni. Iată, de ce noi, încă o dată repet, noi trebuie să discutăm foarte și foarte atent toate aspectele acestei reforme. Dar dacă vorbim despre niște beneficii, cred că principalul beneficiu este ca cetățeanul să se simte mai bine la el acasă, să primească acel număr de servicii pe care le primește și un cetățean sau un locuitor în alte state prospere, dezvoltate, europene, spre care noi toți tindem. Iarăși, eu ce aș vrea totuși să menționez aici, că noi trebuie iarăși încă o dată să pornim de la scopul. Care scop noi îl urmărim cu această reformă? Ținând cont de contextul care există în Republica Moldova. Din păcate, mie mi se pare că prea multă atenție sau superficială, eu aș spune, se pune accentul pe partea economică, doar economică. Se vorbește despre faptul că se unesc 2-3 primării și îndată oamenii o să înceapă să primească servicii mai bune, o să fie mai fericiți, o să trăiască mai bine și așa mai departe. Este un aspect. Mi se pare că încă nimeni n-a demonstrat aceasta. În Republica Moldova, cel puțin, este nevoie de niște studii foarte atente și profunde privind impactul unor sau altor modele. Dar a doilea aspect, foarte important pentru Republica Moldova, la care nu se atrage atenția în cazul dat, încă totuși trebuie să atragem atenție că în Republica Moldova este un deficit foarte mare de democrație.
de democrație locală în special, care este fundamentul în genere a democrației într-un stat. Uitați-vă ce se întâmplă. La noi, din păcate, încă mecanismul și toată structura statului este în așa format, activează, că în orice moment este posibil o verticală a puterii și un regim autoritar. Pentru că din ce asta rezultă? Noi vedem ceea ce se întâmplă acum la diferite nivele. Noi vedem la urmă în zadar oamenii cei din piață au ieșit și cer anumite schimbări. Sistemul este într-atât de centralizat și politic, și economic, și social și așa mai departe, practic în mare parte lucrurile toate se decid și sunt concentrate, puterea decizională este concentrată la nivel central. Și dacă noi încercăm, unica instituție cea mai apropiată de cetățeni și cea mai democratică este primarul. Sunt autoritățile publice locale care sunt aleși prin vot direct și care sunt responsabili iarăși direct față de cetățeni. Și dacă noi acum vom încerca să lichidăm această verigă sau să o reducem la maximum, atunci pentru Republica Moldova asta e o problemă mare. Pentru că noi încă nu avem tradițiile acestea democratice, la noi încă nu s-a stabilit un sistem foarte bine așezat și politic, și economic, iar și social și așa mai departe. Și atunci riscul este și mai mare pe viitor. De aceea noi avem nevoie de o abordare foarte și foarte atentă. Dar beneficiile, cum am mai spus eu, beneficii sigur că vor fi, dar doar dacă vom pregăti foarte bine această reformă. Să înțelegem totuși de ce întârzi atât de mult această reformă. Parcă alegerile au trecut deja, dar iată, au trecut și alegerile locale de curând, această reformă nu a fost înfăptuită. Să ne punem speranța că până la alegerile următoare locale, pachetul de acte normative va fi elaborat și adoptat? Sau să fim mai sceptici? Am avut circumstanțe care nu le pot spune că sunt benefice pentru a aproba cel puțin un plan al reformei administrativ-teritoriale. Trebuie aici să fiu de acord cu domnul Furdui că înainte de a procede la nemijlocit la reformă, trebuie să stabilim care sunt criteriile care vor sta la baza acesteia. Deci scenariile au fost prezentate de o serie de experți. Nu neg că acestea ar putea fi imperfecte și ar necesita revizuire. Dar aveți perfectă dreptate. Avem la dispoziție în jur de 3 ani jumătate. Asta ne oferă timp să evaluăm suficient de bine ce căi putem parcurge, să oferim, spre exemplu, opțiunea de amalgamare voluntară, un proces care a demarat recent în țara vecină Ucraina. Există de asemenea și opțiunea de consultare publică locală. Nu poate fi vorba despre un proces de reformă administrativ-teritorială fără consultarea cetățenilor. Cred că acest lucru trebuie efectuat pe parcurs. Însă finalitatea întregului proces de reformă trebuie să fie servicii multiple și accesibile cetățenilor, indiferent de localitatea în care se află. Iar reportajele despre care dumneavoastră menționați, servicii pentru familii tinere, grădiniță sau școală, acestea pot fi salvate în momentul în care sunt consolidate resurse. Și una din opțiuni ar fi transferul acestor resurse de la mai multe autorități publice locale către una mai forte. Acum, dragi telespectatori, propun să urmărim părerea cetățenilor din partea de sud a țării. Colegii noștri de la postul de televiziune NTS TV din Taracli au realizat un sondaj de opinie în acest sens, după care revenim în studio. Примария должна быть в каждом селе или поселке, там, городе. Своя примария должна быть. Потому что примар, он будет заинтересован
вот, о своем хозяйстве, о своем селе. Вот, и вот так. И людям будет лучше, я думаю, и будет требовать с кого-то. Я бы порекомендовала вот эти изменения для того, чтобы уменьшить административные затраты. Как, например, на севере я знаю, что на много сел действует одна примария. Будучи с обменом опыта работы в Румынии, мы были в некоторых жудецах и примариях, где на одну примарию приходится по 30-40 сел. Уплотнено и как-то более все под контролем находится. Ну, это, я думаю, тоже неправильно, потому что если возникнут какие-то вопросы, то, скажем так, инвалидам, престарелым людям тяжело будет добраться до администратора и решить свои вопросы. Убрать полностью тоже неправильно. Должен быть, я не знаю, 1-2 человека, которые непосредственно бы решали те или иные проблемы людей. Я не думаю, что это сильно повлияет на жизнь населения. А вот, допустим, если укрупнить примарию и сделать централизованную власть, которая будет способна действительно решать проблемы населенных пунктов, будет привлекать инвестиции или делать различные проекты, это намного повлияет на жизнь населения. Ну, я как бы слышал про эту реформу, что хотят, пока идут только дебаты, дискуссии, что хотят как бы упразднить некоторые территориальные, допустим, точки. Ну, скажем так, некоторые села могут потерять статус примарии, они будут консолидированы, допустим, в определенный город. Но я считаю, что это не совсем правильно, потому что тем самым будут ущемлены непосредственно жители тех или иных районов, где будет все это сокращено. Așadar, acestea au fost opiniile oamenilor din Sud, să spunem așa, un sondaj realizat de colegii noștri de la postul de televiziune NTS Tăraclia. Am revenit aici în studioul lui Euronova Ungheni și vreau să vă întreb pe dumneavoastră, domnul Burlacu, ați văzut și părerile oamenilor sunt împărțite vis-a-vis de această reformă. Pe cine va afecta până la urmă cel mai mult reforma dată și dimpotrivă cine va beneficia mai mult? Toate reformele care sunt necesare o să beneficieze populația. Și tot ce se face pentru bunăstarea populației. Reformele teritoriale care se așteaptă să sunt necesare trebuie de făcut foarte atent prin faptul acela. Cum era ideea că o să fie într-o primărie 4-5 mii până la 5 mii de oameni locuitori. Să pune așezarea geografică acestor sate sau acelor primării. Că poate să se întâmple așa că de la o primărie X, care a fost lichidată, până la primăria care o să fie, cum se zice, o să fie în teritoriu și să lucreze, poate fi pe distanța 15-16 km. Se pune întrebarea cum se poate deplasarea acestor oameni, nu o să sufere oamenii. Deci ideea mea este următoare. După conform legii, până la 1500. 2500, 3000, maxim 3500, este bine lucrul acesta de făcut reforme. Pe urmă, așezând aceste reforme și aceste modificări în activitatea acestor primării, pe viitor, numărul populației se poate demărit. Dar nu deodată brusc să vedem că acolo n-am îndeplinit, uite acolo am făcut așa, uite acolo am greșit, acolo nu avem neajunsuri. De atâta toate lucrurile astea trebuie făcute treptat, în mai multe etape, ca să nu sufere poporul. Dar reformele sunt necesare. Domnule Ambrus, în cât timp oamenii vor simți aceste reforme? Viața lor când va deveni mai bună? Este o reformă pe timp lung sau mediu? Deci noi nu putem să vorbim acum care va fi impactul reformei, pentru că ea nu este la moment. Deci noi nu putem să spunem care vor fi beneficiile acestei reforme, că noi nu avem acum pusă pe hârtie, deci noi nu avem structurată cumva. Ca să spunem că reforma este bună sau cine va beneficia mai mult, cine mai puțin sau cine va avea de câștigat, de pierdut, noi trebuie să o avem de facto. Ea acum la moment nu este. Deci sunt doar numai niște concepte. La această reformă trebuie să lucreze specialiștii. Eu cred că ceea ce trebuie să se facă acum la moment, ca să nu batem pasul pe loc, să mergem pe două dimensiuni. Pe o parte, deci, cei care vor fi însărcinați cu această
deci sarcină de a veni cu idee de reforme, de a o pune pe hârtie, de a face calcule, de a veni cu cifre concrete, să o facă pe masștabul întregii țări, așa, dar între timp, pentru că lucrul ăsta oricum va dura, de ce nu să încercăm să pilotăm, așa, în niște zone luate aparte, deci ceea ce vrem să facem până la urmă, ca în parcursul acestui studiu care se va face, pe parcursul acestei munci care va fi depusă de experți care vor veni cu propunerea acestei reforme, se va lua în seamă și niște rezultate pilotate de anumite teritorii undeva și va fi posibil ca această reformă în varianta ei finală să fie îmbunătățită. Da, și pe final, că deja practic nu mai avem timp, o scurtă rundă de concluzii, ce așteptăm de la aceste reforme acum apropiat? Ați dat o întrebare, ce beneficii și oamenii o să simte rezultatul acestei reforme. O să le simte orice reformă și orice activitate o să simte oamenii atunci când o să rupim birocrația în țara Moldovei. Sunt la 3-lea mandat, îmi cer scuze de modestie, dar atâta birocrație, atâta oponenți a orice reforme, în orice teritoriu sau orice activitate ce ai. Toți pun sistema birocratică care încă e rădășinată în țara asta Moldovei, trebuie ruptă. Și atunci beneficiul și succesele o să le, oamenii mult mai repede o să le vadă și o să le înțeleagă corect pe viitor. Asta este. Deci sunt de acord cu domnul primar, coleg de Zagarancea, domnul Burlacu, că, într-adevăr, câteodată ne împotmolim și deci, în aceste lucruri foarte simple. Eu sunt matematician de specialitate și de aceea în matematică este o operație foarte simplă. Deci simplificare. Atunci când se împarte și numărătorul și numitorul la același număr, fracția are aceeași valoare, dar deci, se operează cu cifre mai mici. Așa. Eu aș mai adăuga la acest lucru că trebuie să facem accent foarte mare pe resurse umane. Deci ce reformă nu s-ar face? Așa? Deci cât de bine n-ar gândi specialiștii, experții și așa mai departe, trebuie să pregătim oamenii. Fără oameni nu putem să reușim nimic. Oameni cu capacități plasați la locul unde ei pot să se manifeste, anume oameni plasați la locul lor. Deci în momentul în care deci, un om nu este plasat deci, în locul unde el se poate manifesta cel mai bine, omul ăsta își trece viața aiurea. Așa? De aceea eu cred că și la nivel local, și la nivel central, trebuie să facem, să punem accentul pe resursele umane, trebuie să punem deci, accentul pe oameni. Dacă vom avea oameni foarte bine pregătiți, dacă ne vom îngriji să-i avem în jurul nostru, cu siguranță că vom reuși. Atât a fost pentru această emisiune. Eu vă mulțumesc vouă, cât și invitațiilor de la Chișinău pentru participare. Vă reamintim că astăzi am vorbit despre reforma administrativ-teritorială, o emisiune ce face parte din ciclul de emisiuni cu genericul Alternative, care ne va ajuta, cred eu, să găsim răspunsuri la întrebările ce să facem, cum să facem ca să trăim mai bine, să trăim ca în Europa. Pentru că poporul Republicii Moldova merită să trăiască mai bine. Vă spun toate bune și vă aștept săptămâna viitoare la o nouă emisiune cu genericul Alternative. Să muncim mult, ori să muncim cu cap. Să economisim, ori să risipim. Să ne implicăm, ori să așteptăm. Noi alegem, împreună, la emisiunea Alternative, în fiecare săptămână, la televiziunea ta. Alternative, idei bune pentru o viață prosperă.